cașalor, le dorim și mirilor. Ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire cașalor, le dorim și mirilor. Încă o dată. Ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa, le dorim și fiilor. Să ne trească nașii și să ne trească și mirii, de-a Dumnezeu sănătate și casă de piatră. Întotdeauna poate la greu să vă fie aproape nașul. Cine poate să vă asculte când n-aveți gânduri prea multe, n-așa? Cine întotdeauna poate la greu să vă fie aproape nașul. Cine totdeauna să vă ascultă, totdeauna să vă ascultă, n-așa? Ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa, le dorim și mirilor. Ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa, le dorim și mirilor. Încă o dată. Ce nașă, ce familie frumoasă, o iubire ca așa, le dorim și fiilor. Aplaude pentru generică și mireasa și nașii noștri! Să ne trească și casă de piatră le dorim. Dăm acolo un re minor. De 3 zile stau